Yo, aici Mikey H și SBI. Piesa asta e direct pentru Cotârță. Mult respect. Da. Vrem să avem tot mai mult și uităm să fim. Înjurăm că am pierdut prea rar, mulțumim. Mulți nu se obosesc ca să găsească scuzele care înlătura umanul să câștige doar resursele. Țara condamnaților, unde bolizii dau un grob, unde copiii au drept modele, curve și interlopi, unde risipa e cotată la ordinea de zi, când alții muncesc zi de zi și n-au cu ce trăi. Unde rămâne credința, unde e ziua de mâine, unde e hrana de suflet, mai presus de o pâine. Robotizați, standardizați mulți alții, robotizați, standardizați de ingrații. Da, lipsă de cultură, nu doar să duci sticla la gură. Da, am băgat de la mine, nu știu ce să mai zic, Cotârță. Bucata asta e pentru Cotârță, cu mult respect. Auzi aici. Băi, știi cum îs ăștia, fără dume, fără glume, fără bani, fără sume, în hip-hop, fără nume, fără concerte la care se adună în lume. Când le zic pe față, ăștia scapă litoral, fac spume profesional, nu scapă niciun nume. Și dacă fac pula mare, s-ar putea să nu încapă la toți în gură. E lipsă de cultură, e lipsă de cultură, doar gangster pe bordură. Ăștia nu știu ce rap, nici dacă le dai mură în gură. E lipsă de cultură. Mult respect pentru Cotârță Stelian. Fratele meu, piesele lui rămân la fel de relevante și în ziua de azi. Da, demonii au venit aici. Nu vrei să te implici, nu știi ce zici. Vorbești că ești beat, ești un retardat. Auzi-l pe Mihai că demonii au venit la el în casă. Au venit și i-au dat chiar plasă. Auzi? Auzi ce zice asta? Ci că Cotârță e un retardat. Eu o spun de fapt că el e remarcant. M-a remarcat pe față, m-a îmbăiat, m-am înmuiat. Stai așa că am intrat din nou în închisoare, că i-am dat la muie la Cotârță. Oare, frățioare, eu nu fac așa ceva. Cotârță e cel mai șmecher din clasa mea. Da, ce ziceai de Cotârță? Da, știi ce ai o câță? Cotârță mă apucă de puță și nu știe ce să mai facă. Dă din colț în colț, și o ia la bot. O ia la bot în fiecare pauză, că nu știe ce să mai facă. Prietena lui, cică o cheamă Marina. E prietenă cu Alina. Cu unchi negri ca măslina. Hai să zicem și de Mădălina. Da, pe cine să mai băgăm? Stai așa că bag eu. Dacă tu nu mai știi, te fac un bibelou. Te spar ca pe un bibelou care a picat de pe masă, iar ai la plasă. Da, suntem aici în studio retras by Mikey H. Mikey H e în oraș, da, a venit acasă să dea plasă. Dă cu SBI, cea mai mare plasă. Muie Cotârță! Stai așa că s-a terminat și beat-ul. Nu mai trebuie beat, o dau așa direct ca pe beat. Dă-te-n pula mea, tâmpitul! Auzi Cotârță, cică Mihai te dă undeva, dar eu te dau direct în pula mea. Da, ia-uzi la SBI că s-a terminat beat-ul și tu o ars ca tâmpitul prin oraș cu gagica aia mică, dar care are țâțele cât o minge de popică. Da, cică o chema Marina. Bă, băga mi-aș pula, că nu mai e beat și noi cântăm ca proștii și tu nici nu ai auzit. Încă nu mai ai auzit ce am avut de explicitit, îți spun că eu sunt citit. Da, citit, versat și-n pizda mătii băgat. Băgat, scos, lindibinos, sunt puțin cam handicapat, dar eu muie direct ți-am dat. Da, ți-am dat muie Cotârță,
Ți-am dat muie, versul pentru muie. Ia zi tu un vers pentru muie. Vrei să zic și eu ceva? Că așa nu merge, nu e. Știi că cotârță vine și ei dau iară muie. Îți dau muie peste muie. Îți dau în gură, bag în gură. Faci respirație gură la gură cu sula mea. Da. Aha. Ci că beat-ul s-a terminat. Dar stai așa, că noi nu am terminat. Băi, versurile nu mai au rimă. Ne băgăm pula, asta este direct crimă. Da, la cotârță-i facem. Eu dăm la muie, ce să mai. Cotârță ne dă banii și zice că suntem țiganii. Dar mă doare în pulă. Dacă el îmi dă banii, nu mai are ce să-mi facă. Ce să-mi facă? Doar s-o freacă. Ce rimă o băgat și ăsta. Ci că vrea să-i o freci. Eu zic să la școală mâine când vine direct să-l treci peste blegi. Trecem peste 10. Fac, nu mai fac. Hai să oprim acum înregistrarea, că s-a terminat beat-ul și mi-am pierdut starea.